Doina, de Mihai Eminescu. De la Nistru până la Tisa, tot românul plânsumisa, că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare, din Muscalii de-a călare, de la mare la Hotin, mereu calea ne-o ațin. Din Boian la Vatra Dornii a umplut o mii de cornii și străinul te tot paște de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos pe vale, și-au făcut dușmanii cale. Din Sătmar până în Săcele, nu mai vaduri ca acele. Vai de biet român săracul! Îndărăt tot dă caracul. Nici-i merge, nici se-ndeamnă, nici este toamna-toamnă, nici e vara-vara lui și străin în țara lui. De la turnul în Dorohoi curg dușmanii în puhoi și se așează pe la noi. Și cum vin cu drum de fier, toate cântecele pierd. Zboară păsările toate de neagra străinătate. Numai umbra spinului la ușa creștinului. Își dezbracă țara sânul, codrul, frate cu românul, de săcure se tot pleacă și izvoarele îi seacă, sărac în țară, săracă. Cine au îndrăgit străinii, mâncai-ar inima câinii, mâncai-ar casa pustia și neamul nemernicia. Ștefane, măria ta, tu la Putna nu mai sta, las arhimandritului toată grija schitului, lasă grija sfinților în seama părinților, clopotele să le tragă ziua întreagă, noaptea întreagă. Doar s-a îndurat Dumnezeu ca să-ți mântui neamul tău. Tu te înalță din mormânt să te aud din corn sunând și Moldova adunând. De-i suna din corn odată, ai să aduni Moldova toată. De-i suna de două ori, îți vin codrin ajutor. De-i suna a treia oară, toți dușmanii or să piară. Din hotară în hotară, îndrăgi arciorile și spânzurătorile.